Vă salut, eu sunt Andrei și astăzi mă aflu la București. Am onoarea să-l cunosc, sau mai bine, să stau de vorbă și să filmez cu Ionuț Rusu și cu mașina lui. Nu o să vorbesc cu mașina lui, că mașina lui nu vorbește, dar nu mai o lungim și intrăm direct în pâine cu Ionuț. Ionuț, salut, Andrei. Salut, ce faceți? Deci, ți-o dau? Mă dai, gata, și plec. 15.000 plus diferența de 20.000 de euro. Da, e mașina mea în rate. Nu-i tocmai a mea, e mea și a bâncii. Bă, eu nu știu, trebuie să-l știți, pentru că e carismatic, e amuzant, e, cred că orice zice, iese funny. Da, acum depinde la ce te raportezi. Depinde la zi, depinde la perioada din zi. Și model. Depinde de perioada din zi, depinde la zi. Da, și eu nu știu, conduce un Mercedes E-Class, E-Coupé, de fapt. E-Coupé, motorul cel mai puternic, 2000 pe benzină. E motor de Formula 1. Așa. Dezvoltă o capacitate de 184 de cai, nu găsești în ziua de azi, foarte rar. Adică toate sunt peste 200, dar eu am zis el ceva foarte puternic. Oricum, mie nu-mi trebuie mai mult, că la șoselele noastre nu trebuie să o forjez prea tare, se mișcă bine. Da, și o ai de 6 luni? De 6 luni, da. Am și colantat-o, au colantat-o, să zic, cine? O să zici, da, cum să nu? Băieții de la Custom Tuning care fac colantările în București. Colantările în tot București și pe net, pe tot netul, tot netul e colantat de ei. E un verde așa, că am zis să o fac verde pe bune pentru că e din Harghita. Și am zis să fie să și vede după verdele. Numere, Harghita sau Hunedoara în București. Depinde cum. Și o să te întrebe lumea, ești maghiar? Nu, dar am un străbunic sau o străbunică maghiară. Deci singurul român. Da, sunt român cu număr de Harghita. Singurul român cu număr de Harghita. Și ai avut înainte un? Am avut înainte un seria 3. Tot motor 2000. Așa. Tot 184 de cai. Diesel, dar era. Am aflat abia când am vândut-o că n-avea 184 de cai, că era limitat în Olanda la 160 ceva, că okay, e o șmecherie. Dar se mișcă și aia bine. Și de ce ai ales Mercedes? Hai că dăm așa, poate dacă vrei ne deschizi capota. Măi, pentru capacitățile extraordinare și pentru că am văzut în vlog la Dorian Pop. Păi, sincer am ales Mercedes că am văzut că multă lume optează acum pentru Mercedes. Da, și plus că designul nou, uite mie de exemplu, modelele dinainte nu-mi plăceau atât de mult. Păi adică erau cumva dinainte făcute pentru bătrâni. Da, erau pătrățoase cumva. Exact. N-aveau formele astea. Din 2016 încolo s-au rebranduit și au făcut mașini pentru tineri. Exact, asta e din 2017, cred, ceva e genul ăsta. Aici avem, deci, să vă explic exact ce știu, ăsta e motorul. Și atât. Și aici pui apă pentru parbriz. Oh, pe da. Da, aici deja ești peste cunoscător. Medie, peste da, medie, și avem șunetrier, nu știu dacă e aici. Și carburator n-are asta, nu? Nu. Doar Dacia are carburator, da. Sau alea mai vechi, nu? Alea mai vechi, exact. Adică nu. Da, ulei, are... Aici e ceva electric, dacă vreți să vedeți. Probabil senzorul de temperatură, nu știu, din grilă. Acolo nu se închide bine capota și în rest e foarte bine, e foarte ok. Aici chiar e o bandă pusă. Crezi că de la ea nu se închide bine capota? Hai să vedem, poate am rezolvat problema. Nu-mi vine să credeți, stai, o să mor dacă se întâmplă asta. Și n-am văzut-o, de două săptămâni merg cu senzorul pornit la capotă. Așa. Și Andrei a văzut că era de fapt, era aici. Cât de orb sunt. Băi, pare că s-a închis bine. Ia să văd, asta era, frate. Nu-mi vine să cred. Bă, mersi. O să zică lumea că e regizat. A trebuit să vin de la Cluj până aici. O să zică lumea că e regizat. Ca să scot un abțipil de sub. Am văzut o tipă în Germania când mergeam cu tirul, că eu, contrar a câte puține știu despre mașini, am fost șofer pe tir. Un șofer prost, dar am fost. Ai fost șofer pe tir? Da. Și încă mai ai permis de tir, nu? Da, dar nu mai am atestat că l-am pierdut. Dar... Tir trebuia să-ți cumperi, eu nu zic, era cea mai șmecheră vedete din București. Da, vreau, dar e scump. Că numai capul tractor, dar și ăla e scump. Și am fost, era o tipă care i-ai sunat ceva la roată, o tipă într-o barcare, avea un Golf, ceva de genul ăsta, și i-a sunat ceva la roată și era distrus, o chemat echipele, trailer, nu știu ce. Și avea o sârmă la roată, venită ea, a scos sârma și a luat vreo 200 de euro, ceva e genul ăsta. Genul meu, de fapt, adică așa aș fi pățit și eu. Hai să ne arăt un pic și în portbagaj, să vedem. Eu sper ce are Ionuț Rusu în portbagaj. Mamă, să fiți surprinși. Deci chiar înainte aveam haine pentru filmări, recuzita, dar am dus-o în casă că am spălat-o complet. Și am, uite, un card expirat, ăsta e fostul meu card. Am documentele de la de unde mi-am luat mașina și asigurări și toate alea. Și aici stai să vedem. Tot documente. Asta e de la dentist. Că eu știu cum mi-ați văzut dinții oribili. O mănușă de gătit, că nu se știe când mai
faci ceva, când mai prepari ceva. Cred că e racletă. Ah, o racletă de gătit, că nu se știe când mai gătești ceva cu racleta. Cred că e bănuș. Și ăsta cred că e colant, ceva de la colant, când au pus băieții. Trusa, nu știu dacă ai văzut pe story la mine, eu mi-am umplut portbagajul de vopsea la un moment dat. Uite, aici se vede. Da, da, da. Vezi? Da. Aici e plin de vopsea. Am dus niște vopsea acasă la ei mei și aveam un portbagaj, aveam troller, ghiozdan, laptop, tot în ele. Și când am ajuns acasă, am deschis portbagajul, plin, plin tot de vopsea cu ulei. Plin total. Și ăsta e schimbat. Deci aici am schimbat, am luat de la Cluj am luat. Așa? A, de la dezmembrări de pe Onesclas. Tot. Dar știi că e fain să fie dezastru. De pe Onesclas, pardon. Eu am învățat asta de la Mircea, de la prietenul meu, când l-am cunoscut, în ușa avea banane, dar numai desfăcute și mâncate. Și lăsate acolo, știi? Și am zis: "Bă, ce tare asta, pe ăsta, chiar doar în cod de mașină." Și femeile așa zic: "Bă, ce fain, sper să fie și în casă așa." Sper să fie așa în viață, băiatul ăsta dezordonat, că sigur o să am trai bun cu el. Da, și asta, uite, cred că la preț o să crească prețul când văd că aici e vopsită. Păi da, dacă o vinzi ca și mașina lui Ionuț Rusu. Da, păi cred că 6 lei în plus, 6 lei în plus cineva tot unde. Hai să vă arăt sistemul automat cu care se duc scaunele în față, că nu știu dacă a făcut și Andrei vlog despre asta. Ia uite aici, tragi de aici, tragi în față și de aici totul merge, merge de la sine un pic că l-ajuți. E clas cu pe. Nu-ți mai vine pentru să oamenii cu pretenții. Nu, faze că n-am mai face niște efort fizic să și uite și la fel. Păi da, era de ales efort fizic. Ce mașină cu două uși se mai dă așa? Restul electric, se și strică repede ales, proaste rău. Astea manuale. Dar are servo. Știți că are servo. Ce să vă mai arăt? Asta nu știu ce fac, asta cred că menține banda. Și ăsta am înțeles că parchează lateral, nu am fost niciodată. Nu? Știi cum e acolo când se cumpără o mașină? Nu. Dăm un Mercedes cu toate butoanele în stânga. Cu toate butoanele în stânga? Da, nu știu, toată lumea exact ce înseamnă, dar toate butoanele gen... Și la BMW era asta, cu toate butoanele în toate butoanele în stânga sau în centru, exact. Știi, atunci ai toate dotările. Cam cald aici. E cald că am pornit sistemul ăsta de climatizare. Așa. Are climă. Are climă. Am luat-o cu climă. Are și dezghețat de parbriz. Ce mai are? Stai. Are, uite, trapă. I-am scos-o, i-am pus niște mușama din asta. Nu-mi place trapa, nu. E prea mult. De ce să vezi cerul până la urmă? Că nu-i umbră la trapă. Așa, ce mai am? Mai am scaune în spate. Mai am cotieră. Cotieră. Tot așa, foarte rar, foarte rar. Și s-a schimbat comportamentul unor prieteni când ți-l-au Mercedes. Sau și BMW-ul era ok. Nu, asta mă deranjează cumva. Că nu s-o parcă schimbat. Da, le-am și zis, bă, degeaba am luat-o? Hai să aveți un alt, o altă atitudine față de... Nu s-a schimbat deloc. Cu fetele? Tot prost, mă cred. Păi cu fetele nu pot, că sunt în momentul ăsta într-o relație de o fată și nu, eu nu calc pe lângă. Doar la Cluj, fetelor, 0746. Păi nu trebuie să calci strâmb, dar cum se comportă fetele ăștia? Adică... O, să știi că n-am văzut. La mine, cumva, mi se pare că țin cont și de om fetele, că am crezut că, băi, hai că cu mașina, îmi ziceau și mie, gata, cu mașina asta, acum, nu se uită în altfel, tot, privirea aia. Tot, aoleu. Știi, adică, nu știu ce trebuie să fac să par sex symbol, ce mașină ar trebui să am. Și în cazul în care nu știați, că cred că e imposibil să nu știți, Ionuț Rusu e la Kiss FM la matinal. Da. Și da. am învățat și eu, că la matinal îți șmecheri. Dacă ești la radio și ești de dimineață, ești tare. Cât de cât, da, nu poți să zici că acum e șmecheria supremă. Acum trebuie să fii pe vlog, să fii șmecher. Și bănuie că nu, cu mașina asta merge la muncă, la radio, nu? Da, da. O parchezi acolo și există o parcare, e o concurență, cumva, care are mașina mai... Păi să știi că eu am noroc să prind loc dimineața, că ajung la 6 acolo și prind locul cel mai bun de parcare, dar nu există locul cuiva. Că de multe ori mă sună colegii că am parcat pe locul lor, știi? Și le zici, bă... Ia play-ul ăsta de aici! Ce-i cu hârboiul ăsta? Și dacă ar fi să-ți iei ori... Mâine stai să schimbi mașina și să nu ții cont de bani, ce ai alege? Ce mi-aș lua? Da. Ai schimbat-o în primul rând? Poate n-ai schimbat-o. Draga mea, nu te-aș... Adică... Stai liniștit, ăsta e doar un... Salut! Uite, ăsta e un prieten... Ce faci, fratele meu? Filmăm vloguri de mașini. Da, un prieten cu un orablă de Jaguar, nici mi-e și rușine să mă uit la Jaguarele alea. Un hârb, aoleu, mi-e rușine să vorbesc cu mă. Cât? 100 și ceva de mii de euro. Așa? Uite ce urât semnalizează.
semnalizare din aia care se aprinde progresiv, nu, nu trebuie din alea. Eu vreau clasic, tată. Deci ce ți-ai luat? Cred că mi-aș lua un Urus pentru aspect. Okay. Dar să, la modul să pot să-mi iau orice, să am miliarde de euro, nu? Da, da. Deci dar un Lamborghini mai Urus. Un Lamborghini Urus pentru aspect, că am auzit că nu-i cine știe ce. Am auzit de la niște prieteni care nu știu cât se pricep. Deci genul care ascultă și crede. Nu știu dacă ai prieten de genul ăsta, eu cred orice îmi zici. Dacă zici, băi, ai auzit că, nu știu, dacă îți ții mâna în oțet zilnic, ți se face calul Thanos, eu te cred. Bă, hai să vedem. Hai să zic și la alții. Și eu le zic și la alții ca și cum ar fi o informație super, super verificată. Ah, ok. Am înțeles acum ce zici. Așa, deci, deci nu că te pui și faci. Te dai mai departe. Da, o dau mai departe ca și cum, băi, am verificat-o. Și un GLE, dar mi-au mai multe, adică nu mi-au doar una. Mi-au un GLE, un Urus, un Aston Martin, visul de când eram mic, Aston Martin. Ca lui James Bond. Ce ar mai fi, ce mașină ar mai fi? Un X6, nu știu de ce îmi place mie. Ah, M8, stai, am uitat de M8, visul meu. M8-ul e primul, M8 coupe, primul. Ok. Mereu când văd una în trafic, cumva o simt și pe ea că e geloasă, știi? Că mă uit așa cu ochii și începe un senzor să se aprindă. Și cum? Cum ai? Asta e o întrebare prea serioasă sau așa. Dacă ții GLE și hai să zic că GLE e ok, dar nu știu, Lamborghini Urus, că deja Lamborghini e acolo, sus și scump. Așa. Poate ți-ar da lumea hate. Te mai putea bucura de mașină care zice, uite-l bă, pe ăla cu Lamborghini. Dar îți dă hate? Nu îți dă apreciere? Că ai Lamborghini? Da. Nu știu, eu zic că îți dă hate. Dar asta e doar părerea mea. Păi atunci nu mi-au, mi-aș lua un Docker. Dar știi care, oricum, mașina care merge cel mai repede, mi se pare mie. Așa. Mașina cea mai rapidă din România. Știi care e? Nu te aștepți. Una de rent-a-car? Nu, no, e Dacia Docker. Deci Dacia Docker, eu n-am văzut nicio Dacia Docker să meargă cu 50 în oraș. Dacia Docker mereu are 180, capota, senzorul de la capota. De asta, de asta am vrut mașina asta, că am zis vreau ceva pe fundal. Vreau ceva să se audă mișto pe fundal. Și capota, ei bine, se aude pe fundal, oameni buni. O recomand cu mare încredere. Și pot să-i fac orice. Am venit de la Gheorghen de acasă zilele trecute. Deci ore întregi? Da, 5 ore cu zgomotul ăsta. Gândiți-vă, 5 ore conduci și aia asta. Și la mașina asta ce te nemulțumește pe lângă faza cu capota? Nimic, pe lângă faza cu capota nimic. Dar faza cu capota e destul de... Cred că acoperă o plajă mai largă de nemulțumiri. Cred că face cât 5 alte nemulțumiri. Îmi vine și nici nu știu de unde să opresc senzorul, dacă se poate opri. Consumul te mulțumește, te nemulțumește? Consumul un pic m-a șocat că eram obișnuit la BMW să am consum de 5 aveam. Pentru că era medic. Diesel. Da, diesel. Da. Și aveam consum de 5. Consum super bun. Și, și București, adică medie București cu că eu mai mergeam în turnee cu ea. Mm-hmm. Și avea 5. Asta ia undeva la 10, 10 și ceva. Da, acum mergi mai mult și în oraș. Da, da, 10 și ceva în contextul în care eu nu-i dau, adică eu nu-s genul care să-i dea. Nici pe, uite, suntem pe autostrada 98. Da, da, chiar nu mergi pe autostrada, da. Dar ea au venit cu 11, abia când au venit în țară după Germania de la băieți, de la bătrânică. A venit cu 11 litri, că bătrânica îi dădea tare. Era o bătrânică mai nebună. Da, și ai scăzut consumul. Eu i-am scăzut consumul, am sunat bătrânica, i-am zis, uite că se poate, tanti. Așa? Vezi dacă îi dai la piață cu 180? Păi, dacă poți să ne și zici cât o costa mașina. Mașina a fost... Vezi că am păstrat pentru final cum ar veni. Da, 37. 37 de mii. Da. Cu TVA, fără TVA, cu TVA, cu tot cu TVA. Cu tot cu TVA, vreo 30, da. 37 și ceva de mii cu tot cu TVA. Și cu tot cu bancă. Un parteneriat puternic cu... Suntem doi care avem mașina asta. Adică, na, atunci când doi, e... Adică și tu și banca? Da, adică ne bucurăm. Uneori mă aștept să mă sune, bă, nu-mi dai mașina mea, vreau mașina noastră un pic? Nu vreau să cred că ia bănci complet, cred că pe talon scrie exact, banca. Exact, exact, exact. Eu doar ți-o împrumuție, banca ne-o împrumută mie. Nu chiar parteneriat. Da, dar e bine că nu ți-o cer, știi, ca la apartamente, nu te sună niciodată, bă, poți stau și eu un pic. Nu ți-o cer? Dacă zic eu ce să faci să nu ți-o ceară, să ți-o ceară. Nu o plăti. Două luni nu-ți plăti rata la ea și cred că, da. Dar totuși îți degași, că vezi că toți hulim băncile, că, nu știu, și la mașini și la apartamente, că, Doamne, ce-ți fac curat, trebuie, dar odată nu te sună să zic că vezi că stau eu azi în apartament, să te sune banca. Vezi că în apartamentul nostru am ceva, vin niște prieteni, ieși un pic, eliberează-l două zile, trei. Că teoretic și lor. Păi știi cum e, că după aia se creează precedent, după aia noi am fi, pă, dar știi cum, tu atunci când ai venit la mine și ai avut nevoie, exact. Eu nu te-am ajutat. Da. Acum și tu m-ai ajuns pe mine. Eu am fost băiat, cu o dobândă de doar 88%. Am fost băiețaș și tu? Și tu acum, exact, și atunci banca zice, băi, nu măriți, știi?
Exact. Da, atât. Exact. Și din punctul ăsta de vedere, da. Cel mai bine e să le iei cash, adică am fost mereu adeptul cash-ului. Mașină? Orice, în viață. Dar, de exemplu, da. 40.000 de euro, ai fi dat cash? Dacă aveam. Asta chiar e o întrebare bună. Dacă aveai cash și dădeai? Îmi zicea mie colegul Andrei de o vorbă spusă de Jay-Z. Așa. Un mare iubitor de mașini, de altfel. Și zicea că dacă îți permiți un lucru de două ori, înseamnă că ți-l permiți. Bun. Hai că dacă aveam 80.000, da, la 80.000. Exact. Acolo mergea. Gândește-te că dai pe aia 40.000, da, și se devalorizează. În 3 ani mașina e 20.000, deci tu ai pierdut 20.000 de euro. Exact. Și acum tu zici, bine, bă, dar și la leasing dai. Da, dar fii atent, tu dacă ai 40.000 de euro, îți faci leasing și plătești lunar și ai 40.000, nu știu, îi faci, transformi într-un business sau într-o investiție, îți cumperi Bitcoin care crește sau îți cumperi un teren în București, uite aici, și dacă îți cumperi un teren în 5 ani de zile de la 40.000, terenul ăla e 60.000, să zic, nu? Explodează, da. Și 20.000 de euro ai câștigat. Dar eu n-am simțul afacerilor, din păcate. Dar nici eu nu l-am, dar asta am învățat-o de pe YouTube. Și eu am învățat și eu mă uit la Bitcoin, mai povestesc, dar nu am simțul ăsta deloc. Mi-ar plăcea mult să fac afaceri, dar deloc nu mă percep, adică orice cumpăr și încerc să vând, o să-l și îmbunătățesc. Tot mai ieftin îl dau. Așa fata mea începe din nou. Da, ai zis că se oprește la o viteză, e cu bun simț. Dar după aia începe la 95 la oră, ting, ting. Deci, Ionuț Rusu, eu zic că a fost un vlog super tare. Mulțumesc că ai acceptat să faci chestia asta. Eu mulțumesc pentru invitație și... Când vin la Cluj facem și cu Dacia, să vezi acolo. Aia vreau. Îmi doresc mult să conduc o Dacia din asta, că ziceam și pe off. Pe offline, pe realitate, da. Doresc o Dacia 1300. Conduceam al taic-meu, mi-o dădea când eram mică, taic-meu, având sămânță de șofer în familie, îmi dădea de pe la vreo 10-11 ani, pe drum forestier. Dacia vrei și îmi punea un casetofon sub fund. Așa am fost și eu. Dar nu cu casetofonul. Îmi punea un casetofon sub fund ca să ajung să văd și la pedale ajungeam cumva. Îmi dădeam scaunul foarte în față și o conduceam pe acolo. Mi se părea atât de greu cu ambreiajul, cu... Pe atunci era și benzină și na, la benzină pornește mai greu cu ambreiajul. Da, da, de aia, uite, cum ești un șofer bun, de ce bine schimbi vitezele. Uite, da, ai văzut? Da. Deci ar fi automat. Da. Deci dați un like, un subscribe dacă vreți să mă vedeți mai des și ne vedem la următorul. Și salut! Luați-vă mașini în funcție de ce zice Andrei, că așa am făcut.